Începem videoclipul. Astăzi o să vă arăt cum mă joc eu mai exact Roblox sau de unde poți să-ți iei mai exact ceva skin, cum ar fi cu 0 Robux. Haideți să ne băgăm și să începem. Bun, intrăm pe Roblox. Stăm câteva secunde să se încarce. Bun. Aici dăm aici în colț și dăm catalog. Bun, aici la catalog dăm aici și aici setăm aici cu free. Dăm aplicare și aici vă arată cum ar fi mai multe fețe, skin-uri, pălării. Uitați, am avut skin-ul ăsta, apoi l-am avut pe ăsta și acum l-am pe ăsta. Așa. Bun. Faină. Și cam atât. Nu, dacă vreți, puteți să dați aici o cerere la normal căseu și puteți da cerere la Alex Roblox 22E și să dați iarăși cerere la, dați că vă zic eu, acum căutăm pe aici un prieten, cum ar fi Raul 1, 2, 3, 4, 5, 84 și la contul ăsta Raul 1, 2, 3 și bun, cam atât.